Salutare toată lumea! Azi ne jucăm un joc Sant Effigies, nu știu cum se cheamă. Aveți link în descriere. Sarhe Kes, nu știu cum. Bun, m-am jucat eu, am mai făcut ceva. Bun. Hai să... Cred că azi o să ne mai cumpărăm armură. Hai să vedem mai întâi ce avem pe noi. Coiful și mantia ale meșterului, armură 114, dexteritate 10, noroc 6. Armura utilă a malacului, armură 101, putere 6. Mănușile vechi ale speculatorului, armură 67, inteligență 6, noroc 8. Cismele din cauciuc ale speculatorului, armură 66, putere 6, noroc 6. Bâta cu țepi a îndemânării îndoielnice, distrugere 13 din 23, adică 18, dexteritate 6. Capacul de tomberon al malacului. Blocare 20%, putere 6, noroc 6. Peruca de rege a huliganului, putere 3. Spirala neatenției, dexteritate 2, noroc 2. Cureaua elegantă a inabilității fizice, armură 116, dexteritate 3, constituție 3. Și lasă mai citesc eu asta, dexteritate 2. Avem destul de bună. Și dacă vreți ca să mă căutați, ca să intrați la mine în breslă, eu sunt lumea 3. Eu sunt lumea 3, apărcușor, nu prea am bani, da. Mă cheamă Danielo 02, nu știu ce mi-am pus numele ăsta, dar l-am pus, poate pot să-l schimb. Da, nu pot. Și sunt la acele eroi. La eroi aici. Și la Fortress. Tot așa. Deci la eroi. 549 la Fortress 0. Bun. Hai că revenim când se face asta. Nu vreau ca să stăm mereu ca să se facă. Am gândit, hai să facem un pariu cu asta. Nu vreau pe perci. Pe bănuți. Hai. Oh. Mamă, du-te încolo, nu mai mă joc. Bun. Și a făcut o updatare. Aici când dai la aici mai mulți oameni, apar niște ouă. Și la levelul 75 vei primi niște ouă.
foarte tare, dar cred că nu vom ajunge noi la 75. Adică, na, e foarte greu. Bun, revenim. Bun, hai că mai sunt 18 secunde. Să ne mai facem ceva pe aici. Deci, o să mai să mai arătăm inteligența. Dar nu acum. 3, 2, 1. Ce bă, degeaba. Bă, nu mai deșteptă. Ce da. I-am dat una, dar nu mult. Aia, mă. Ce să alegem. Asta acum multă speranță. Vreau să fac level cât mai mare. Ia poate ne lasă acum să bem ceva, nu pot. Ce să faci? Nu, mai trebuie să anulăm. Și ca să ne mai bată dacă mai putem. Nu, hai să ne batem. Nu, aici am. Ce are asta, vardă? Băi. Ce să fac că-ți vine asta? Mă bat imediat. Hai acum ca să acceptăm. Prima. Nu cred că asta și gata. Da, să puțin. Mă, că vreau să scriem Daniel 02 nu, Bresla lui Dani 02. Bun. Deci ăsta e. Gata, acum dacă vreți să mă găsiți, sunt aici, o să eu mai mereu donez, sunt doar eu. Bun, așa, ne scriu așa, bun, și hai să acceptăm acum în sfârșit. Bun, aceea, acum am observat că pot să scrie aici, de exemplu, dacă voi intrați aici și vă băgați acel joc, eu pot să vă scriu aici ce nu. Și dacă dai gata, încă nu e gata, pardon, trebuie să dai aici la chestia asta și acum face. Dacă eu n-am pe nimeni, așa că da, eu bun, eu
o să mai donez. Eu mereu am donat. Am donat și un bănuț. Dar nu știu cui. Cui o fi donat să fie sănătos. Bun. O să mai la level 10. Hai că revenim când e gata emisiunea. Nu m-am gândit. Hai să mai dăm un dată de roată. Să fie ceva bun. Oh. Hai o dată. Dăm până la 1. Ia! No, de ce mă, nu pe... Dar asta pe aia. Pe ciupercă. Te rog, măcar pe aia. O, e bun și asta cât de cât. Bine, hai că revenim. Și dacă tot suntem aici, hai să mai schimbăm și caracterul. Nu vreau asta că am mai jucat eu încă o dată, dar nu mi-a plăcut. Ăsta oare... Nu, ăsta. Da, așa mai rău. Să fie totuși ceva frumos. Poate că tot ăla care... Dar nu vreau pe ăsta deloc. Nu, bă, nu. Îmi place tot mai mult ăsta. Încă mai e un minut. Bun. Of. Ce să mai fac noi? Nu vreau să-mi dau ultima asta. Că am observat că dă mai greu atunci. Când nu mai ai niciuna. Dă mai greu. Și așa când ai una, dă mai puțin mai ușor. Vedeți? Aici și Danielo 02 a dat un bănuț. Dar cui? E, nu cred că cel care va intra aici va primi un bănuț. Cred că. Așa că veniți voi, fugă aici și veți primi un bănuț. Bun, hai că mai revenim când va fi totul gata. Sau... Pardon, mi s-a încărcat o... Am mai filmat eu ceva. Cred că nu asta, nu... Nici asta, cred că cățelul. Mai vedem. Până acum avem doar porcușorul. Dar ce face bine la lup, jos, penultima, șade și cerșește și mușcă. Asta face mult. Această priză e plasată un pic cam prost. Știe cum să deschidă ușa. Asta nu are nicio logică. Superiorul... Oh, s-a făcut asta. Ce să fac, mă, mie? I-am făcut praf pe fraier. Eu caut mai multă experiență, că mai bine cu multă experiență, că mai bine așa, că mai bine. Mai am puțin și gata, că treceți nivele mai repede. Și nu uitați să lăsați un like la acest episod. Sper să vă placă. Ne vedem data viitoare. La revedere, pa, pa!